Bună ziua, dragi prieteni! Numele meu e Cristi și bine ați venit la un nou episod. Astăzi, în acest episod, avem un PlayStation 3. Un PlayStation 3 mai răruț. Este prima variantă de PlayStation 3. Ulterior au mai apărut alte variante. PlayStation 3 Slim, PlayStation 3 Super Slim, PlayStation 3 Fat, care arată ca acesta, doar că acela nu face același lucru ca și acesta. Acesta are câteva lucruri în plus. Am să vă și arăt. Acesta este a doua variantă. De fapt sunt mai multe, dar cam așa arată următoarea variantă. Acesta are doar două porturi USB. Iar aici este un capac care nu se poate deschide și nu are ce are acesta sub. Așa. Acesta are 4 porturi USB. Iar aici mai trebuia să fie un capac, dar din păcate nu mai este. Aici avem un card SD, un card CF și mai o mufă, nu știu exact pentru ce este. Și ce este acest special acest PlayStation? Este simplu fapt că acesta este compatibil cu jocurile de PlayStation 1 și PlayStation 2. Adică dacă aveți discuri de PlayStation 1 și PlayStation 2, vă puteți juca liniștit pe el. Este singura variantă de PlayStation 3 pe care se pot juca jocurile PlayStation 1 și PlayStation 2. Celelalte variante nu sunt compatibile deloc. Problema cu acest PlayStation este că după un anumit timp, pe câteva minute de joacă, se oprește. Pâlpie LED-ul roșu aici și se stinge. Motivul este că se supraîncălzește. După cum poate vă dați seama pe aici, este cam plin de praf și sunt sigur că înăuntru este și mai și probabil trebuie schimbată și placa, pasta de răcire de pe procesor. Nu mai aduc aminte să mai fi desfăcut vreunul până acum. PlayStation 3 a mai desfăcut, dar nu această variantă cu 4 USB-uri care este compatibil cu PlayStation 1 și PlayStation 2. Ca și construcție este oarecum similar. Aici avem hardul. Haideți să și deschidem și să-l și scoatem afară. Are un locaș aici, puteți să băgați unghia sau ceva mai ascuțit. Punem capacul deoparte. Ne trebuie o șurubelniță în cruce. Să iau undeva. L-am de ceva vreme acest PlayStation. Cred că de un an și jumătate. Și tot am zis că am să mă apuc de el să-l curăț. Dar din păcate timpul nu mi-a permis. Și acum am zis de ce nu, dacă tot pot face un episod pentru YouTube, să încerc cu el. Așa, de să desfacem hardul. Este cam bine strâns, nu știu dacă am luat bitul corect, dar am reușit până la urmă. Așa, aici are un fel de mâner pe care să-l ridic și să pot trage hardul afară. Așa, cam e și praf, după cum se vede și pe hard, este cam plin de praf. Și este un hard de 60 de giga. Nu cred că a venit cu un hard mai mare de această variantă. Haideți să și aspirăm un pic. După cum se vede, se văd și urme de arsură, aș putea spune. După cum s-a tot încins, a rămas imprimat pe el. Arsură, praf. Cred că un praf, dar este și arsură, este imprimat. O să pun deoparte. Așa. Acum aici avem un sigiliu. Iar sub acest sigiliu se află un căpăcel și sub acel căpăcel se află un șurub pe care după ce îl vom înlătura vom scoate acest capac afară.
Acesta se trage, o să veți vedea imediat. Nu mă interesează să mai fie ok sigiliu. Sunt unii oameni care preferă să fie intact și îl dau jos cu căldură sau cu alcool tehnic și așa mai departe. Nu mă interesează acest lucru. Acest capac se poate scoate cu ceva subțire. Așa, a și ieșit. Aici ne trebuie un Torx și ne trebuie un Torx care să aibă și o gaură în mijloc, pentru că acela are un țâmburuș undeva înăuntru. Sper să și intre șurubelnița, dacă asta este cel corect, nu știu sigur. Nu știu dacă ajunge șurubelnița, dacă este prea... Da. Să caut o altă șurubelniță, voi reveni imediat. Am revenit, găsit o șurubelniță un pic mai îngustă. Așa, se pare că am și reușit. Așa. Exact ce Torx este, cred că este un... ce este H11, parcă. Nu știu dacă văd bine, da, ceva de genul. Acum vom scoate capacul afară. Prindeți de el, trageți, este foarte simplu. După aceea ridicați de el. Acesta are clipsuri, aveți grijă să nu le rupeți când trageți. Ele se bagă la aceste locușoare. Departe. Așa. Iar aici mai avem câteva șuruburi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cred că vreau 7 șuruburi, dacă nu mă înșel, 8. Vedem imediat. Așa, acestea sunt șuruburi în cruce. A trecut ceva vreme de când am desfăcut un PlayStation 3. Am desfăcut destul de multe. Mai ales cred că după un anumit timp, dacă aveți unul, de fapt orice consolă, că este PlayStation, că este Xbox, după câțiva ani de zile este bine să-l desfaceți, să-l curățați, să-i schimbați pasta pentru a preveni alte probleme. O problemă destul de întâlnită este ILOD, Yellow Light of Death, adică pâlpii, acel LED care zice se face roșu, pâlpii al galben, ceea ce indică că pâlpii se stinge. Aia se întâmplă imediat, ceea ce înseamnă că este o problemă cu placa video, procesorul. Știu că se mai rezolva prin încălzirea ei cu aer cald, cu flux. Am făcut-o și eu, la unele a mers, la unele nu a mers. Acum depinde cum aveți noroc. La PlayStation 4 iar mai este o problemă similară, care se mai poate remedia mult mai simplu decât la PlayStation 3, dar este doar pe varianta FAT, adică prima generație de PlayStation 4. Aceea se rezolvă cu două șaibe. Nu neapărat totdeauna, dar mi-a reușit de multe ori. Am încercat și pe varianta Pro, nu a mers. Nici pe varianta Slim.
puține aici. Asta unul. Putea și acesta. Așa. Să scoatem șuruburile. Se pare că mai toate sunt la fel, doar unul diferă ca lungime. Așa. Mai am două șuruburi aici să le scot să nu le pierd. Așa. Da, trebuie avut grijă. Așa că este acest flex. De la card SD. Celălalt, cum am spus, se vede că cam are ceva praf. Să aspir și pe acesta un pic. Voi colecta mai bine, dar momentan cura de ce este mai mare. Scuze pentru zgomot. Așa, asta să dau și pe aici un pic. După cum am bănuit, are destul de mult praf. Sincer, am văzut și mai rele de atâta. Am văzut mult mai rele. Dar încă n-am ajuns chiar de tot cu el, să vedem ce surprize ne rezervă. Așa, aici este mufa de la sursă. Avem câteva șuruburi pe aici. Putem da jos sursa. Cu siguranță vor mai rămâne câteva șuruburi. Nu suntem români dacă nu mai rămâne ceva în plus după ce îl punem la loc. Așa era români. Trebuie să mai și rămână ceva. Ce-i prea mult strică. Nu mai știu când m-am jucat ultima oară pe PlayStation 3, cred că au trecut vreo 2 ani de zile. Am destul de multe console. Și dacă am mai spus, PlayStation 1, Super Nintendo, Nintendo 64, Wii, Switch, Wii U, PlayStation 3, 4, 5, Game Boy, 3DS, etc. Am preluat peste 600 de jocuri în colecție. Așa, aici avem o antenă. Deci să o scoatem, să nu stricăm. Așa. Se pare că este lipită de sursă și este lipită cu o bandă ceva. Așa, am înlăturat-o. Să înlăturăm și sursa. Așa. Punem deoparte. Să mai dăm un pic de aspirator. Acesta este Blu-ray-ul. Are o mufă aici. O scoate și pe aceasta afară. Este destul de simplu. Este afară. Numai să aveți grijă, în jos are o bandă. Ca să o scoateți ridicat afară ridicat în sus de această siguranță, nu știu cum se spun. Așa, nu aveți grijă să nu rupeți. Le trageți afară și putem înlătura Blu-ray-ul. Așa, mai aspirăm un pic.
pasul următor. Cred că va trebui să, nu știu, să dau această placă jos, nu sunt sigur. Să dau plăcuța de la motorul de pornire. Acesta este prin touch, ca la telefon, similar ceva de genul. Avem două șuruburi. Sunt destul de bine strânse. Aici și plăcuța cu totul. Așa, să punem deoparte și pe aceasta. Destul de multe șuruburi. Să vedeți ce este pe PlayStation 4, pe Pro și pe Slim în general. Au pus șuruburi o grămadă de șuruburi au pus, nu știu de ce. Cred că nu erau necesare să pun atâta, dar mă rog, asta este ideea lor. Haideți să facem și șuruburile astea. Șuruburile sunt cam la fel, nu diferă din ce văd până acum. Vă veți da seama care sunt pentru metal, care sunt pentru plastic. Cele care se înfiletează în metal au un pas mărunt, un pas fin. Iar cele pentru plastic care se înfiletează în plastic sunt un par mai rar, mai mare. Nu știu de ce mă chinui cu mâna, dar pentru că am o filetantă din asta de mână. Așa, și acesta are praf. Da, un pic de aspiratorul. Da. Haideți și pe aici să mai dăm. Destul de mult praf. Nu știu, dacă nu ați mai desfăcut vreunul până acum sau nu aveți experiență, nu cred că este ceva de speriat. Există destul de multe tutoriale și pe internet și cred că nu ar trebui să vă fie frică să desfaceți anumite lucruri și să le reparați pentru propria curiozitate, experiență. Chiar este ceva plăcut, cred, de multe ori și poate chiar relaxant. Asta în cazul în care nu trebuie să faceți ceva mai complex, să vă dea multe bătăi de cap. Cred că atunci nu mai are niciun caz, pentru că se mai întâmplă să crezi că rezolvi o problemă și de fapt n-ai rezolvat-o. Să picăm bine strânse șuruburile astea. Pe PlayStation 4 mi se pare că sunt așa de bine strânse, sunt și mai mici șuruburile, adică cred că era un pic mai de neam prost dacă vreți așa făcut, cum se făceau lucrurile înainte, mai de calitate, mai cred, ca la mașini. Calitatea nu se mai compară cu cea dinainte. Aici vorbim de Maci Premium, Mercedes, BMW, Audi. Și altele. Nu cred că mai avem niciun șurub în afară de asta de aici. Și pe acesta. Și mai departe. Da, cred că mai trebuie să desfac și
aceste două cleme. La PlayStation 4 este ceva similar, doar că este una. Iar dacă aveți un PlayStation 4 care se stinge după, nu știu, aproximativ o secundă și pâlpie lumina albastră, scurt, și face chestia asta de fiecare dată, atunci s-ar putea să aveți o problemă cu procesorul. Și dacă aveți problema aia, merge doar pe varianta FAT. Trebuie să desfaceți această clemă, care este ceva similar, iar pe partea aceasta a șuruburilor să puneți câte o șaibă la fiecare șurub, pe care le strângeți până la capăt. Aia ar cam trebui să apropie, teoretic ar trebui să fie fisuri între, cum se spune, am un lapsus acum, cositorul de pe procesor s-a fisurat, probabil și mai face contact, că sunt niște biluțe mici, iar prin această metodă de fapt se strânge și se apropie cositorul de placă și ar trebui să facă iară contact. Cam asta ar rezolva problema. Nu știu cât este de sigură, că de mulțime, dar se poate face. Cel puțin pentru o perioadă, poate dacă aveți noroc și pentru mai mult timp sau cine știe, poate toată viața, depinde de cer scuze. S-a încins telefonul, pentru că filmez cu telefonul, un Samsung Galaxy S22 Ultra. Aici fiind și foarte cald, îl aveam și pe maxim ca și viteză de procesare și s-a cam încins, așa că s-a întrerupt. Dar revenind la consolă, am dat acele două cleme jos, acestea. Mă trebuie doar scos din carcasă placa de bază. Așa, tras un pic în sus, agați aici undeva în față. Așa, și ieșit. Și întoarcem. Da, după cum se vede, este destul de murdar. Pun un pic deoparte și să aspir un pic carcasa. Oricum îl voi curăța mai bine, acum să nu împrăști toată mizeria asta pe aici. Să aspir și pe aici un pic. Se simt și eu perie pe undeva, dar nu mai știu pe unde am pus-o. Bun. Așa. Să vedem ce mai avem de demontat. Că va trebui să încep din partea aceasta. Sper să mai știu pe unde vin puse șuruburile. Da, are parcă mai multe șuruburi și parcă este un pic diferit față de varianta care nu este compatibilă cu jocurile PlayStation 1 și PlayStation 2, din ce mi-aduc aminte. Ar trebui să iasă ventilatorul afară. Așa ieșit. Pune și pe acesta deoparte. O să aspirăm și pe acesta aici. Aici nu pare îmbăxit, mă așteptam să fie îmbăxit de mizerie acest radiator, dar nu este. Așa, capacul acesta văd că se poate scoate afară.
are aici două, chiar 3 clame, scrie să nu le rupeți. Așa. Și mai are și în această parte, una, două, acesta s-a clipsat la loc și iese și aceasta afară. Așa, se pare că și acesta este destul de multe lucruri demontabile, ca un puzzle. Da. Destul de complex, nu mă așteptam să fie atât de complex, sincer. Probabil placa, nu cred că mai are niciun șurub. Să mai aspir un pic și pe aici. Nu mai știu ce am făcut cu peria aceea. Bun, să încercăm să-l desprindem. Cred că va fi un pic cam greu pentru că s-a întărit acea pasă de procesor și cel ține destul de tare. Da. Așa, că merg și într-o parte. Așa, dai și radiatorul. Cum puteți vedea, acestea sunt procesorul și placa video. Mai spirăm un pic. Da, este destul de uscat. Odată punem deoparte. Poate că trebuie să iasă destul de ușor acum. Mai ținem undeva ceva și îmi dau seama ce anume. Da, cred că am găsit. Acest suport unde intră hard, nu cred că. Așa, o șurubeniță mai mică. Trebuie să-mi aduc aminte să pun toate șuruburile la loc. Cred că voi reuși, de cum am spus. Să mai spirăm. Așa. Aici sunt niște paduri termice. Aveți grijă să nu le pierdeți. Unul a rămas pe placa de bază. Ele chiar dacă le pierdeți, se găsesc de cumpărat și destul de mari. Puteți să tăiați și să le înlocuiți. Am și eu, dar nu este necesar să o fac. Nu cred că voi face. După cum am spus, destul de mult praf și mizerie. Bun. Pasta aceasta de obicei o șterg cu un șervețel uscat în un moment. Am văzut că alții o șterg cu alcool izopropilic, dar acela nu face că se întindă mai mult. Fiind uscată, se șterge mai ușor decât cu un șervețel uscat decât cu unul cu izopropilic sau alcool izopropilic sau eu știu ce altă soluție. Iau un șervețel și revin. Am revenit. Să vedem.
De ce spun asta? Pentru că se vor lua bucăți mari, se desprind ușor, după cum vedeți. Nu se întinde, nu se unge. Dacă îl înmuiați, mai degrabă îl întindeți și va fi mai greu de curățat. Așa este uscat și se desprinde mult mai ușor. După aceea, dacă vreți, puteți să-l curățați și cu alcool și cred că va fi mai ușor un pic. Din ce mi-aduc aminte, de obicei când trebuia reîncălzit, acesta trebuia reîncălzit. Am văzut că alții mai schimbau și aceste tantumuri, cred că se numesc, nu sunt sigur. Dar sunt destul de greu de dezlipit și de pus altele la loc. Nu știu exact care este soluția corectă, dar eu încercam pe cea cu aer cald. Da, cum se vede, un pic de mizerie. Voi curăța deoparte, nu voi filma procesul de curățare și cred că voi reveni cu asamblarea lui. Ok, am revenit și am revenit cu un pas destul de important, adică să punem pastă de răcire pe procesor și pe placa video. De obicei folosesc această pastă, un MX4 la console, nu cred că trebuie neapărat ceva mult mai performant. Am văzut că are rezultate bune pentru mine. Spre deosebire de PlayStation 4 și, nu știu, în general PlayStation 4 trebuie pusă destul de mult, sunt destul de mari. Unii aleg să o pună în X, în eu știu ce forme. De obicei o fac la PlayStation 4, pentru că este foarte mic și nu necesită întindere. Dar la PlayStation 3 de obicei o întind. Și eu mă întinde cu un card. Puteți să întindeți cu orice, dar de obicei o întindeam cu un card. O să facem cât mai uniform. Sper să ajungă, dacă nu îi voi mai pune. Este destul de mare și avem ce întinde. Nu mi-a plăcut niciodată să întind pasta asta, parcă niciodată nu mi-a ieșit cum trebuie. Cred că teoretic nu ar trebui să rămână ceva goluri, dar cred că se vor umple când vom strânge acele cleme. Acesta este un pic mai mic. Este placa video, cred că. Da, aveți grijă să nu vă ungeți. E destul de lipicioasă și cam nașpa de curățată. Cel puțin mie nu-mi place. Da, nu este cea mai bună lucrare. Nu cred că sunt bun de pus la tencuit sau la tehnicii auto. Dar cred că ajunge. Voi șterge cardul, nu că-l folosesc, pentru că nu-l folosesc, dar să nu mă mai tare cu el. Îl punem deoparte. Și acum rămâne să băgăm placa la loc. Așa. Aștept un pic aici.
Va trebui să băgăm cu mopa de HDMI și celelalte mufe din spate. Așa. Să o păsăm un pic. Sper că n-am uitat nimica. Da, aici așa, mufa de la baterie. Ok. Am băgat-o. Vom veni cu placa de deasupra. Așa. Trebuie băgat întâi în spate, are două. Așa. Așa, și următorul pas va fi să punem clemele și să le strângem. Nu le voi strânge de tot dintr-o dată, le voi strânge câte una, așa. Să fie presiunea cât de cât egală, zic eu. Strângem și pe cealaltă. Teoretic n-ar mai trebui să facă probleme. Să se supraîncălzească, să se stingă. Se stinge deoarece intră într-un mod de protecție, ca să nu creați alte probleme mai mari, să puteți să remediați problema. Nu cred că veți putea da șuruburile acestea peste cap, cred că o limită în care se strâng. Să conectez și bateria, să nu uităm de ea. Totdeauna verificați de cât mai multe ori. Pentru a nu fi nevoie să desfaceți, pentru că asta vă zic din proprie experiență. S-a întâmplat de foarte multe ori să trebuiască să desfac din nou și să pun ceva ce nu am pus. Acesta este de aici, acesta este de aici. Și mufa ventilatorului, ce sigur, e sigur. Sincer, nu știu dacă voi mai filma până la capăt procesul de asamblare, pentru că este exact opusul dezasamblării. Probabil voi reveni la final când voi termina de asamblat și voi zice exact cum merge și dacă mai întâmpină aceeași problemă sau nu. Ok, dragi prieteni, am revenit, consola este asamblată, am montat-o tot la loc. Acum să-i facem și o probă să vedem dacă mai și pornește. Așa, să apăs butonul Power. Ok, văd că a pornit, nu s-a stins, un lucru bun. Să vedem și pe televizor dacă dă semnal. Așa, a apărut și aici. Este și funcțională. Probabil vă da next, că nu o să fac setările acum.
Bun. Se pare că am un controller care nu este prea strălucit. Voi căuta altul. Să vedem dacă și acesta este la fel de bun. Voi încerca să fac totul cu o mână. Evident, nici acesta nu este bun. Da, așa e când ai multe și niciunul nu este bun. Așa, să vedem. Acesta. Ok. Așa, dacă s-a oprit, nu știu dacă a fost vreo problemă sau doar a fost o inițializare. Vom vedea imediat. Am ales un user, întâmplare, și hai să facem și o probă cu un joc de PlayStation 2, unul dintre jocurile mele preferate de PlayStation 2, Gran Turismo 4. Sunt un fan al acestei serii. Hai să băgăm și discul. L-a luat. Va trebui să apară jocul aici. Să sperăm că va și merge. A și apărut. Consola este încă funcțională. Aici este o parte din colecția mea de jocuri și de console. Pe viitor plănesc să fac altceva, într-un alt loc. Așa a apărut imaginea. Acum văd că consola este funcțională. Mă interesează foarte mult aceste detalii. Pur și simplu am vrut să vă arăt că este compatibil cu jocurile de PlayStation 2. Asta este diferența între PlayStation-ul acela. Apropo, am și o păcănea acolo. Și această consolă compatibilă cu jocurile de PlayStation 2 și PlayStation 1. Îl voi mai testa un pic în afara camerei și voi reveni dacă s-a întâmplat ceva, nu funcționează sau s-a supraîncălzit sau ceva de genul.